La Ispana. La Spania aici. Aici, facem Cu cât dai bucata? după om, așa, 5 euro bucata. 5 euro. Da. Drept. Pamă, Este drepte? Este. Cât îți trebuie? Trebuie și mie, fă 20 de par de ăștia. 25 euro. 2. 100 de euro dași tu. Uite, altă drept, frumos. Este. Și asta e pădurea ta? Da, e a mea particulară. Cât ai dat pe ea? Pe pământul ăsta de aici tot. Așa am dat 70.000 de euro. 70? 70.000. Atât? Da, 70.000 de euro. Toată planta, tot. Păi e bun, mă, băiatule, ia uite ce e în sus. Ia uite ce marfă am în spatele tău aici, uite. Și se regenerează mereu, tot mereu. Dă mereu din ea? Da. Pui, înalt. Am și căprioare pe aici. Și pe ăștia îi duci în România? Nu, îi trimite export. Export? Da, dar nu în România. Cât îți ia ăștia la tine aici? Ce mi-a făcut? 12.000 de euro. 12.000? Da. Ajunge la 40.000 de euro un tir să-l dau. Păi bine, măi, nea găgărine. Du-te și ia drujba de ei, lasă. Hai, du-te, ia drujba încoace. Ha. Bine, hai.